Balma. Bună ziua, dragi abonați! Astăzi ne vom uita pe YouTube. Dacă la fotbalul mare, naționala noastră nu mai știe cum arată un campionat mondial din mileniul trecut, ei bine, la mini-fotbal suntem cei mai buni. Sunt Ierlis cu Moby din filmul Minecraft. Hai să vedem, avem prima dată oaia rost. Bă, n-a fost cea mai tare, o să fie pe 3. Denis! Bă, Denis a fost tare, mi-a plăcut locul 2. Chicken Jockey? Bă, nu știu dacă e Chicken Jockey, o să-l pun. E foarte tare. Acum am venit la liniște. Haideți să ne jucăm Roblox. Nu eu. Nu știu. Vreau să nu mai vorbești. Cine, eu? Dacă filmezi un videoclip. Ok. Bine. Gata, mă duc afară. Bine. Am venit la liniște. Fraților, ați văzut? Ați văzut, fraților? Am dat pe Roblox și mi-a dat sau am încurcat eu? Nu știu, nu știu. Așteptăm. Și da, dacă mă căutați pe Roblox SuserLulu și o vă dau invite. În marțea nu mă căutați la ora 12:50 pentru că sunt la un curs robotică și voi veni la ora 1:30. Acum ne vom juca acesta. Da, acesta. Haideți să începem. Vreau să vă zic o fază tare. Deci, mama mea a fost 5 zile liberă. Și i-am pregătit scrisoare, ciocolată, anel de aur. Și a spus mama mea că trebuie să fac și 5 zile n-a avut timp să vină la mine. Vin în cealaltă auză. Așa. Trebuie să pun aceasta aici. Am mâncat. Da, vă mai repet o dată ca să mă căutați SuserLulu. Tum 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 tum. Cine e asta? Piarjă. Piarjă. Nu, frate, piarjă-l mora. Tu nu iese, frate. Bun, foarte bine, foarte bine. Bun, eu care nu reușeam deloc. Dacă nu cad, îmi dați 5 like-uri. Bun, dacă cad aici, nu vă abonați deloc. Dacă cad la amândouă, am zis.
Wow, wow. Trebuie să vă abonați, vă rog frumos. Dacă aveți canal de YouTube, scrieți în comentarii și eu îl voi... Ești prost? Dă-și-mă că dacă... Vă abonați dacă s-ar. Abonați-vă! Ce tare! Nu să mă vorbesc, vreau doar să vă las să ascultați, da? Da! Vă las să ascultați! Foarte tare, v-am lăsat câteva minute că vreau să mă vorbesc. Dar sunteți cei mai tare abonați oricum, nimeni nu vă trece. Nimeni nu vă vedeți. Ok, nu vă trece ca abonați. Nimeni. N-ai cum, frate, să ajungi. Păi nu ai cum! N-ai cum! Aha, mai se lasă sus în jos. Sus în jos. Uite, vedeți? Sus în jos, sus în jos. Foarte tare jocul. N-am ce să zic.